și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal, Tube Tycoon, gratis, puteți să-l descărcați, vă las link-ul în descriere și hai să începem. Aici ne creăm un cont de YouTube, ajungem faimoși. Hey, go to see your contour of YouTube, pe canal. Myself, study the best profession. If you want to legend is about Singap. Știi ce partea nașpa? Când joculețul ăsta nu există muzică. Nickname. Eddie. Păi poza de profil Star Wars, un fel de MC favoritul albastru, Singapore. Așa, notificări, aici sunt notificări, de aici poza de profil, abonați, banii, videoclipurile și ziua. Chiar păi vlogger sau gamer până la viață, până la moarte. Un MC. Pui skill. Acum am început o nouă carieră. Ce asta? Ba, ideea. Înapoi. Recorda game. Start new game. Tubus. Mario. Floppy Bird. Tube Tycoon. For Life. Need for Sleep. Border. Grand Theft Vehicle 5. CS. Stop. CSGO era în Steam. Didland. Tubestar. Gratis. World of Tanks. CSGO cât 180. Prea scump. Tubestar. Cum cumpăr jocul? Nu pot să o cumpăr. Nu știu de ce. Mario, Floppy Bird, Booming Man, Counter-Strike, Sapper. Ne luăm Sapper, record. Se aplaudează clipul. Așa. Câte vizionari strângem? Dar câte vizionari strângem? Ajungem la 30? Ajungem. 12 abonați din prima e-mail. Unde am uploadat primul game. Așa. Interes. Mare interes. Chiar am dat interes. Nu mă plătează, nu? Se editează. Am un like, yeah! Dar nu apare like-urile câte am. 10, 11, 12, numai 12. Și scapă. Hai să vedem. Zval. Balance, games. Tax 23%. Tab Steam. Rent 5.
adoro videoclipuri, nu știu, de 16 abonați. Nu pot să mai interes, mare interes. Pot să mai dau și pe asta. Ce mare interes! Se editează. Un comentariu. Still better than Jar Jar Binks. 20, mă, așa. Nici comentarii. Ca să mai un joculeț. Angry Penguins. Cum? Uite, scrie că e în meniu. Points Records 3. Basic Games. De unde fac? Fac. Nu trebuie să păs așa. Files. Mai facem? Hai să mai facem. Numai 4 episoade din aceeași serie. Mare, hai, cu talent. Treizeci și unu de abonați. Să facem. Tuntul Files, visit Abroad. Zi Game Shop. Game Shop. Hello friends, dacă my gay banana and her was bank this family was business. This one still close. Visit. Tuntul Files. Thumbs down. Like. A scăzut interesul. Cred că am să dormim. 89. Rent 6. De ce nu e rent? Bani. Interes. Mare. Fenomenul. 4, 6, dar se uită lumea. Poate facem 100 de vizionări. Prea mult. 38 de abonați. 2 comentarii. The moment makes no sense. Mi-a PC. Nu pot să le răspund. De ce nu pot să răspund la comentarii? Mi-a PC. Uite cum se deschide. Cam atât cu acest nou joculeț. Dacă vreți să-l luați, puteți să uitați în descriere. Salut!